Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră astrală și care are legătură cu Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Este lectura generală pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis, perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie inclusiv. Cu specificația, dragilor, nu trebuie să uitați, este o legătură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Leu în săptămâna 8-14 decembrie inclusiv. Ce este important de știut pentru dragii mei din Leu în această nouă săptămână de decembrie cuprinsă între 8 și 14 decembrie. Să vedem. Dragilor, foarte multe aripi. Haideți să o luăm așa cu începutul. Luăm mai întâi cifrele. Avem așa 21, 23, 33, care este și un număr maestru, și avem 3 și 5. Faptul că avem un număr maestru, numărul 33, asta îmi spune că către sfârșitul acestei săptămâni sunteți mult mai compasivi, aveți o conștiință mult mai ridicată. Acest număr 33 se mai numește și maestrul vindecător sau ghidul spiritual. Asta ne vorbește de o iubire necondiționată, de o iluminare, de o influență pozitivă pentru ceilalți. Sunteți mult mai filantropi, cel puțin din punct de vedere spiritual, mult mai dedicați, poate să-i ajutați pe alții și de multe ori poate nu vă gândiți atât de mult la voi. Este cea mai înaltă vibrație de toleranță. Sunteți mult mai toleranți în această săptămână și cu precădere către sfârșitul ei. Sunteți mult mai sereni, mai iubitori. Încercați să țineți cumva în echilibru acele aspecte afective ale propriei voastre vieți, tocmai pentru totuși a nu cădea în instabilitate. În instabilitate, poate într-o gelozie mai exacerbată sau pur și simplu în acea super protecție, da, pe care poate o aveți în această săptămână vis-a-vis de cei dragi vouă. Acum, am vorbit de acest număr maestru, haideți să vedem și cărțile în sine, da? Avem hoțul sau liliacul. Vă veți da seama de un lucru, ori de o hoție, ori de o înșelăciune, ori de o anumită pierdere. Se pare că, mai ales pe plan profesional, ori lucrați într-un ambient destul de nociv, aș spune, unde acele manifestări de invidie, de bârfă, da? Ar cam trebui să vă ridice niște semne de întrebare, mai ales pentru cei care în această săptămână, încă de la începutul ei, pot primi tot felul de propuneri care se vor dovedi a fi false, aceste propuneri. Mare grijă pentru cei care încă de la începutul săptămânii aveți de dus anumite negocieri. Nu este așa cum pare. Cel puțin asta îmi spune această carte. Este, mai ales pe partea banilor, mare grijă la pierderi, la furt.
sau la anumite piedici vis-a-vis de niște înțelegeri financiare care se pare că nu se vor respecta. În ceea ce privește partea asta, nu știu, să zicem sentimentală, e posibil să apară mici certuri care pot duce la niște secrete aflate, la niște trădări care pot să afecteze relația actuală. Cum, de asemenea, cei singurei, e posibil ca ceva să nu vă iasă și să vă aducă așa un pic de tristețe. Un anumit plan care ține de viața voastră sentimentală pentru cei singuri să nu funcționeze și asta să vă cam întristeze. Începutul de săptămână trebuie să vă spun că posibil să aibă mare legătură cu data de ce s-a întâmplat undeva pe 5 decembrie. De ce spun acest lucru? Avem o lună plină. Iar ultima lună plină care am avut-o a fost pe 5 decembrie, luna plină în Gemeni, în care ceva s-a întâmplat. Da, poate nu pentru toată lumea, dar cei care rezonează cu acest mesaj, eu îmi fac datoria să vi-l spun. Jumătatea săptămânii avem, și foarte interesant, n-am vorbit de planete, dragilor. Avem pe Mercur, de 2 ori chiar, în 2 cărți, dar de asemenea îl avem și pe Marte. Combinația asta între Mercur și Marte, știți cum e? Foc cu aer. Foc cu aer, ia gândiți-vă ce se întâmplă. Știm foarte bine, oxigenul întreține focul. Dar în momentul în care se depășește o anumită limită, focul este prea mare, atunci știm ce poate să facă focul. Da? Poate să distrugă. Este o săptămână în care, dragii mei, tocmai de aceea vi se cere, va fi un pic de agitație, ca să zic așa. Și veți avea în mare parte, mai ales pe partea asta a comunicării, veți fi destul de, cum să zic eu, va fi destul de mult afectat dialogul cu ceilalți. De ce? Poate pentru că mirosiți că ceva nu e în regulă și nu vă vine să tăceți, vreți să spuneți. Avem aici cu această carte undeva pe la jumătatea săptămânii. Trebuie să spun că e vorba de comerț, în special cei care vă ocupați cu această activitate. Orică aveți vreo negociere de dus, mare atenție pentru cei care fac călătorii cu mașina pe șosea, da? Sau pentru cei care lucrează în cadrul medicinei, al sănătății. Pentru că avem ori deplasări, călătorii, trafic, foarte mult trafic, foarte multe drumuri. Ce este foarte important de știut în această săptămână este că toate aceste deplasări, multe, dat fiind și faptul că începe săptămâna totuși cu un vibe nu tocmai ok, care o să vă cam necăjească, pentru că puteți să vă dați seama de niște aspecte negative și să încercați cumva să le rezolvați sau să fiți nevoiți să faceți aceste deplasări în urma unor situații sau unor spuse, unor comunicări înșelătoare. Ce aș avea de spus? Faptul că, într-adevăr, chiar dacă va fi o săptămână destul de agitată, totuși, pe partea asta sentimentală, aș spune că lucrurile vor fi un pic blocate. De ce? Pentru că vă veți axa foarte mult pe tot ce ține de profesie, de muncă și mai puțin de partea asta sentimentală a vieții. Veți fi foarte ocupați pe carieră, pe muncă, pe bani și eu spune că mai puțin pe tot ce ține de dragoste, de relații. Ce este interesant cu acest număr 33,
număr maestru, cum am mai spus, acest maestru vindecător sau ghid spiritual, este că anumite litigii, anumite încurcături, posibil anumite dispute judecătorești, procese, anumite dezacorduri, aici trebuie să aveți mare grijă. Mare grijă în această săptămână. Uite că nici nu mai pun alte cărți. De ce? E o săptămână foarte agitată pentru voi, dragilor. Foarte agitată. În care e posibil să aveți de-a face cu oameni falși, să vă pună nervii la maxim, să aveți de făcut foarte multe drumuri, în special faptul că am totuși aici aripi, chiar și călătorile cu avionul. Nu știu, e posibil să apară ori întârzieri, ori să vă promită una și să facă alta. Nu știu, încercați în această săptămână, indiferent cât de tare ați fi înclinați, să fiți voi. Să fiți voi cu acea energie de generozitate. Totuși nu e o săptămână în care să nu luați în calcul și protecția voastră, să nu luați în calcul o anumită măsură când e vorba de a tolera pe cineva sau ceva sau o anumită situație. Este bine oarecum să fii generos, dar fă-o înțelept în această săptămână. Asta nu-i bătută în cuie. Puteți schimba energiile, toți le putem, inclusiv eu, toți putem schimba energiile. Cărțile nu fac altceva decât să ne prezinte situația așa cum este ea acum. Dar în momentul în care voi schimbați ceva, energiile se pot schimba. Mie mi-apar încurcători, mare atenție în această săptămână cu toți cei care lucrați în mijloace de transport, în trafic, pentru că e posibil să aveți un litigiu, să aveți o situație complicată care să vă ducă chiar și în instanță. Posibil întârzieri vis-a-vis de un zbor, poate, pe care trebuie să-l faceți în această săptămână, sau complicații care pot apărea vis-a-vis de o anumită călătorie, care pentru voi este importantă. Aglomerație și mai ales pentru cei care sunteți într-o, cum să zic eu, dacă aveți o anumită situație, vreo dispută, mare atenție cu colegii, cu asociații, cu colaboratorii voștri, pentru că vă pot târî în judecată. Încercați să nu participați la conflicte. Mai ales conflicte chiar cu colegii, indiferent cu cine încercați, să stați cât mai potoliți și gândiți bine înainte de a fi generoși. Gândiți bine înainte de a fi generoși, pentru că e acel moment în care e o vorbă, e adevărat, mai de cartier la noi, eu cu bine după tine, tu cu bâta după mine. E unul din acele momente în această săptămână. Eu nu pot să vă spun că totul este roz, că nu este de fapt. Și mai bine să fii prevăzător. Da? Chiar dacă poate unii dintre voi nu se vor regăsi poate cu aceste mesaje, îmi fac datoria să vă spun, dar este cineva care, dacă voi nu sunteți atenți, vă poate târî într-un proces legal chiar. Și de asemenea există un risc destul de mare să pierdeți niște bănuți într-o dispută care se pare că este dificil de rezolvat. Cum de altminteri, o problemă materială poate apărea tocmai din lipsă de sprijin. Chiar dacă voi ați făcut niște gesturi generoase, apare lipsa de sprijin. Cumva e acel moment în care voi trebuie să vă ajutați în primul rând pe voi. Dacă vorbim de partea sentimentală, de asemenea aș spune că mediul nu este unul tocmai bun, e unul destul de conflictiv, anumite dezacorduri sau prea multe certuri care, mare atenție,
Două pietre tari niciodată nu vor face casă bună și pot duce chiar la o separare. Într-adevăr, cei singurei nu sunt în cel mai bun moment. Am zis să mai scot încă o carte. Și bine am făcut că am scos-o. Pentru că eu țin la voi, știu că sunteți cei mai mulți urmăritori de la voi vin. Dragilor, într-adevăr, nu e o săptămână tocmai ok, dar nu rămân lucrurile așa. Avem un număr 49 sau 13, care se pare că pentru voi vine cu noroc, ca să zic așa, pentru că, într-adevăr, îl avem pe Saturn, care este planeta lecțiilor de viață. Vă veți învăța lecția cu siguranță, iar această carte îmi vorbește de binecuvântare. Deci, aveți grijă totuși în această săptămână la toate mesajele pe care vi le-am transmis, pentru că într-un viitor apropiat lucrurile cumva vor fi așa cum trebuie să fie. Da? Avem mulțumire, avem binecuvântarea care vine la voi și eu aș zice că sunteți totuși protejați. Sunteți totuși protejați din punct de vedere poate divin, de ce nu, dar o schimbare favorabilă va înclina balanța către voi. Vin schimbări favorabile. Da? Vin schimbări favorabile și eu aș spune că atât cu echilibru, cu răbdare, puteți rezolva toate aceste situații, zic eu, destul de neplăcute care pot apărea în viața voastră în această săptămână de decembrie. Și nu vă grăbiți, dragilor, mai ales cei care circulați cu mașina, cu mijloacele de transport proprii. Nu vă grăbiți în această săptămână, fiți atenți pentru că se pot întâmpla tot felul de divergențe, poate chiar accidente care să vă strice această... să vă strice vibe-ul în general, da? Încercați să evitați conflictele, încercați să fiți mult mai precauți, mult mai atenți în orice domeniu al vieții. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 8-14 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Leu? Deja am vorbit 17 minute numai despre aceste cărți minunate de oracol Belin, care trebuie să vă spun că este un oracol asemănător, foarte asemănător cu Lenormand. Haideți să vedem. Dragii mei dragi, da, exact ce vă spuneam. Și mai avem o carte. Acum cât va dura această lectură, eu o duc la bun sfârșit. Dragii mei, voi sunteți cu acest 6 de cupe, sunteți într-adevăr în săptămâna, o începeți cu o reîntâlnire, aș spune, și cred că aici cumva e posibil să fie factorul principal, o reîntâlnire cu cineva din trecutul vostru îndepărtat, care, din câte am văzut, nu este tocmai benefic, ca să zic așa, pentru voi. De ce? Pentru că cred că va fi factorul declanșator, ca să zic așa. Dacă nu e vorba de cineva din trecutul îndepărtat, posibil de o situație din trecutul îndepărtat care revine în viața voastră și care o să vă cam dea lumea peste cap. Da? Poate să fie legat atât de viața profesională, cât și financiară sau sentimentală. Ce nu puteți voi vedea? Și avem aici, avem un arcan major, este moartea, nu trebuie să vă speriați, nu vorbim de o moarte strict fizică, dar ceea ce voi nu puteți vedea este că vor veni lucruri care îți vor schimba în primul și în primul rând modul în care vezi lucrurile în momentul actual. Este nevoie de o schimbare radicală în viața voastră sau este nevoie de o transformare radicală în viața voastră.
Ceea ce voi nu puteți vedea este faptul că lucrurile se transformă, lucrurile se schimbă și că există anumite cicluri din viața noastră care trebuie să se termine, indiferent cum, da? Care ajung la sfârșitul lor. În general, această carte, dat fiind că nu mai are alte cărți totuși pe lângă decât acest 6 de cupe, aș spune că este o schimbare pozitivă pentru voi, chiar dacă voi nu o puteți percepe, nu o puteți vedea. Sau mai putem vorbi de o energie legată de zodia Scorpion, pe căreia voi nu-i dați așa de multă importanță, dar care va avea o importanță radicală în ceea ce vă privește. Este vorba despre poate o mutare importantă în interes de muncă sau o schimbare de idei care pare destul de riscantă, poate în acest moment și poate de-aia nici nu i-ai dat importanță. Sau, indiferent de ce am vorbit, e vorba de o schimbare neașteptată, care vine într-un mod brusc. E o fază, aș spune, din viața ta care se va concluziona. Da? Asta pentru a lăsa loc la ceva mai bun. Pentru a face, imaginați-vă așa, o curățenie profundă pentru ca propriile tale orizonturi să se îmbunătățească și ce este benefic să-și facă simțită prezența în viața voastră. Această schimbare total neașteptată, care poate aduce, desigur, acea senzație de teamă, acea senzație de lipsă de claritate, dar care sunt perfect normale, pentru că, cum să spun eu, orice lucru care vine într-un mod total neașteptat poate crea și această frică, această teamă de nou sau de ce voi face pe viitor. Ce anume este important pentru voi în acest moment, paradoxal, tot zodii de apă avem, Rac, Pești sau Scorpion, important pentru voi și mai ales pentru cei care aveți poate un ascendent în aceste zodii de apă, este diplomația și nu este rău deloc că este așa, deci în mod special putem vorbi despre voi. Cei care aveți poate un ascendent într-o zodie de apă, aș spune că într-un fel sau altul, indiferent cât de dificilă este o anumită situație, tu vrei să-ți menții calmul, tu vrei să-ți menții măsura, tu vrei să ai acea înțelegere prin intermediul comunicării. Da? Și în felul ăsta să-ți rezolvi cu diplomație, cu înțelepciune, să rezolvi poate un anumit conflict sau o anumită situație conflictuală. Cum de asemenea ce este important pentru voi, posibil energia unei persoane care să aibă sau nu legătură cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Este cineva care privește către viitor, cineva care poate te ascultă cu înțelepciune, te ascultă cu răbdare și atunci pentru voi este importantă legătura cu această persoană. Ce ar trebui să știți voi, dragilor? Ce trebuie să știți? Avem turnul. Am văzut încă din cărțile de oracol de oracolul lui Belin, avem turnul și acolo se arată, da? Ar trebui să știți că există ceva pozitiv chiar și în cel mai mare dezastru. În cel mai mare haos există ceva pozitiv, chiar dacă este greu de crezut. Trebuie să știți că această schimbare bruscă, care poate veni în viața voastră, este o situație care se pare că nu mai rezista foarte mult timp și trebuia schimbată. Trebuia scos ceea ce nu mai servește, trebuia o experiență, cum să spun eu, cu un impact de multe ori total neașteptat, dar, nu știu, putem vorbi de un divorț, putem vorbi de pierderea poate unui job sau putem vorbi de o pierdere bănească sau, cum să spun eu, ceva care nu mai avea o bază solidă și chiar dacă este dificil de crezut că
să nu mai vezi dincolo de toată această schimbare bruscă care efectiv te zguduie din temelii. Trebuie să vă spun că există, și asta trebuie să știți lucrul ăsta, că există ceva pozitiv. Poate că pentru unii dintre voi nu mergem chiar la cum să spun eu, că poate reprezenta și pierderea unui job și vreo pierdere financiară, așa cum am mai spus, o despărțire, o separare, un divorț. Dar putem vorbi de asemenea și de o mare instabilitate pentru voi. O mare instabilitate, o supărare destul de mare sau pur și simplu o confuzie extremă. Da? Dar ce trebuie să știți că odată cu acest lucru, paradoxal, acesta vă va ajuta pe voi să se încheie ceva putred, să se încheie ceva care nu vă mai era de folos. Aș zice așa, e oportunitatea pe care ți-o dă Universul, Divinitatea, cine vreți voi în funcție de ce credință aveți, de a spune că poate pe moment nu-ți dai seama, dar mai târziu, analizând la rece lucrurile, îți vei da seama, deci mie chiar îmi trebuia situația asta pentru a scăpa de ce este murdar în viața mea, de ce este putred, de ceea ce nu mai îmi folosește. Iar acesta se pare că este un lucru important de știut. De ce anume trebuie să țineți voi cont de faptul că nu există furtună, taifun, uragan, ce vreți voi, care să nu se termine într-un final și să nu iasă soarele. Avem Steaua, care ne vorbește de optimism, și trebuie să vă spun că este una dintre cele mai pozitive cărți, chiar și în poziții negative. Steaua ne vorbește despre, cum să spun eu, acel optimism, acea direcție bună. E ca și cum mai spune Universul, Divinitatea te ia de pe un loc și te pune pe drumul cel bun. Așa că trebuie să țineți cont, să nu vă pierdeți optimismul, să nu vă pierdeți speranța, pentru că lucrurile funcționează în felul ăsta, indiferent cât de greu este în momentul acesta sau cât de multe lucruri traversați, ele la un moment dat se vor termina. Așa că nu trebuie să vă pierdeți speranța, iar eu aș mai zice vis-a-vis de acest arcan major, avem zodia Vărsător, în special poate pentru cei care aveți poate un ascendent în această zodie, a spune că calitatea vieții, într-un fel sau altul, se va îmbunătăți destul de mult și vor fi lucruri bune care vin în viața voastră, care vă vor da speranță să mergeți înainte și să depășiți aceste situații. Așa cum bine este această binecuvântare pe care am văzut-o și în acest oracol Belin. Care este sfatul cărților? Un nou de spate, dragilor. Sfatul cărților spune în felul următor: indiferent cât de dificilă vi se poate părea, nu permiteți ca această teamă, aceste gânduri negative să vă strice somnul. Gândiți-vă că trebuie să fiți sănătoși, atât emoțional cât și rațional, da? Și să fiți mai răbdători, pentru că lucrurile se vor rezolva. De asemenea, vine cu un îndemn de a nu cădea în patima pentru a recupera poate o pierdere de bani, în patima jocurilor de noroc, da? Pentru că nu se va rezolva situația în felul acesta. Pe partea asta sentimentală, sfatul cărților vine și cu îndemnul de a-ți asculta intuiția, da? A asculta când vocea interioară îți spune că nu e bine să acorzi încredere, de exemplu, unor persoane noi cunoscute din prima, să-ți readuci aminte că această încredere trebuie câștigată, dar ea nu vine neapărat din fabrică, dar nu putem să ne încredem în orice persoană. Așa că sfatul cărților este totuși să îți păstrezi acea vibrație echilibrată și să nu te lași doborâtă, indiferent
de ce situații traversezi poate în această săptămână. Haideți să vedem și ce poartă se deschide pentru voi, dragilor, din Leu în săptămâna 8-14 decembrie. Ce poartă se deschide pentru dragii mei din Leu? Ia spuneți voi. Ce avem noi aici? Avem prima dată poarta înțelepciunii și spune așa, că trebuie să folosești toate aceste experiențe prin care tu treci. Ele te pot ajuta să înțelegi mult mai bine anumite persoane, anumite situații și îți vor pune la lucru inteligența ta, mintea, analiza. Veți fi poate mult mai analitici în această săptămână, tocmai pentru că aceste situații vă vor împinge să o faceți. Și bineînțeles avem aici care poartă poate să se deschidă decât a curajului și avem un leu frumos, majestuos aici. Vorbește de curaj, de voință, de încredere și de faptul că aveți tot ceea ce vă trebuie să reușiți, dragilor. Aveți ceea ce vă trebuie să reușiți. Dar, desigur, de multe ori numai curajul și încrederea în forțele proprii nu este de ajuns. Trebuie să acționați și cu un pic de înțelepciune și înțelegere, da, și inteligență. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această nouă săptămână de decembrie. Eu vă mulțumesc din suflet tuturor pentru atenție, pentru distribuiri, pentru faptul că v-ați abonat, pentru like-uri, pentru mesaje. Sunteți minunați ca de obicei și invit pe toți ceilalți care încă nu au făcut-o. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți să ne întâlnim aici pe canal. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea o săptămână cât mai înțeleaptă și cât mai echilibrată. Așa că până la o nouă lectură, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor.